Horia Gustă, președinte Asociației Administratorilor de Fonduri. Să punctăm un pic evoluția la nivel general a pieței fondurilor în acest an și creșterea numărului de investitori. Sunt mulți, sunt puțini. Cum e? Ba da, se aude, se aude. O să-ți dea calea mai sus colegii de la tehnic. Nu trebuie să apeși pe nimic. Gata, acum da. Da, acum dacă ne uităm la numărul de investitori și la active, suntem la maxime istorice, adică pe fondurile deschise de investiții, mă refer doar la fondurile deschise, pentru că la fondurile alternative, operațiunea fondului proprietatea de anul trecut, după listarea hidroelectrică, ne-a dat activele mai jos cu vreo 10 miliarde de lei. Dar dacă ne uităm la fondurile deschise de investiții, da, investitori sunt 721.226 la finalul lunii iulie, active 25 de miliarde 358 de milioane, maxime istorice. Vreți mai mult? Cine n-ar vrea mai mult? Problema e într-adevăr, cum facem să ne bucurăm? Avem o medie de creștere anul acesta de aproape, nu știu, cred că 18.000 de investitori în fiecare lună, investitori noi. Ceea ce e clar că s-a schimbat ceva în mentalul oamenilor, pentru că dacă s-ar veni numai într-o lună 18.000, aici ok, e one shot și cu asta basta. Când te uiți că în fiecare lună ai 18.000 de la începutul anului, e clar că ceva s-a schimbat. În bine. Hai să ne uităm de aici, să ne uităm ce am învățat din pașii pe care am făcut ca să ajungem aici și ce e de făcut în continuare. Auziți bine antevorbitorii mei, da, e nevoie de educație, într-adevăr. E nevoie de încredere în continuare. Cred că cel mai important este să transferăm încredere. Ca noi, cei care suntem la masa aceasta, sau voi, sau administratorii de fonduri, să le transferăm încredere. Cum asta o face fiecare, știe fiecare cum să o facă. Sigur că e nevoie și de produse mai multe, întotdeauna e nevoie de produse mai multe. Sigur că e nevoie și de un cadru legal mai bun, dar la noi știți cum ăsta este european, nu prea poți să ghidonezi stânga-dreapta prea mult decât nuanțe. Deci cred că ce putem noi să facem este să continuăm, să-și continue fiecare evenimentele de educație financiară și de a promova ceea ce fac. Pentru că într-un studiu pe care l-am făcut noi la Asociația Administratorilor de Fonduri acum 2 ani, se părea că cel mai de impact sfat pentru a te apuca de investiții era cel pe care ți-l dă un apropiat. Deci, și atunci noi ne-am zis, ok, hai să ieșim cu toții, să vorbim despre asta cât mai mult, pentru că fiecare va avea în jurul nostru apropiați și asta este o cale de a încerca să atragem investitori și mai mulți. Deci, deci, ca să mă întorc, educația și vorbitul despre ceea ce facem nu face decât ca pe termen lung să transferăm încredere în continuare către cei care încă nu sunt investitori. Îi felicit pe colegii mei din asociație care emit content pentru ceea ce se întâmplă în viața de zi cu zi și pe colegii din brokeraj, de asemenea îi felicit. E un efort acolo, e un efort care se întâmplă, cineva muncește pentru asta ca să scrie, să fie atent la ce scrie, să informeze corect. Și cred că asta ajută în continuare, că dacă citim materiale despre fonduri, despre bursă, despre piață, despre acțiuni, cu cât sunt mai multe, cu atât probabil se va schimba și în mentalul celor care vor să vină la bursă să se listeze, se va schimba și în mentalul celor care încă nu sunt investitori. Deci suntem pe un drum bun, potențialul, ca să mă întorc la cifre, potențialul e mult mai mare, cred că am calculat eu anul trecut, dacă țin eu bine minte, erau vreo aproape 6 milioane de investitori, de oameni în câmpul muncii, din care, din calculele noastre, 50% nu își permiteau să economisească, deci aproape 3 milioane de lei, dacă ne uităm la cei care și-ar permite să economisească / să investească, ar fi targetul. Deci cam asta ar fi acum realist vorbind. Când se întâmplă, nu o să fie ușor. Încă suntem o piață tânără, hai să fim realiști. Deci nu suntem o piață de foarte mulți ani. Iar referitor la activele în administrare, ele pot fi mai mari și cu ajutorul fondurilor de pensii și a societăților de asigurări.
entități care în Europa contribuie la activele în administrarea ale fondurilor de investiții cu aproape 45%. Ceea ce în România e un paradox, lucrurile nu arată așa deloc, ponderea investițiilor este mică sau chiar foarte mică. Cred că am atins. Cum ați văzut în ultima perioadă preferința investitorilor pentru anumite tipuri de fonduri cu diverse grade de risc? Noi avem, cred că vreo 5 categorii de fonduri pe care le avem așa în administrare. E o chestiune la nivelul asociației noastre și la nivelul EFAMA. Sigur că ne-a bucurat cumva că a crescut numărul investitorilor în fondurile de acțiuni. Dar mie mi-a atras atenția un lucru, știi? Ne uităm la investitori în fondurile de obligațiuni și cu venit fix, care sunt cei mai mulți, dacă îi adun vreo 275.000 și cu cei din categoria alte fonduri, care sunt destul de asemănători, 163.000, deci vreo 430.000, mai mult de jumătate, sunt în fonduri de obligațiuni sau instrumente cu venit fix. Și chiar mă întreba o colegă de breaslă de-a voastră aseară, cum e cu acești investitori? Zic că acești investitori, cei mai mulți dintre ei sunt niște eroi. Pentru că dacă ne uităm ce a fost în 2022 și începutul 2023, cine n-a ieșit din aceste fonduri a beneficiat la finalul anului 2023 de niște randamente foarte bune, că cine nu a răscumpărat. Cine a adus bani în continuare, de asemenea, a beneficiat de și mai mult, de un incentiv și mai mare, pentru că s-a întors curba de dobânzi la începutul anului trecut și randamentele fondurilor de obligațiuni au început să crească accelerat, mai accelerat de cum au scăzut cu un an înainte, așa încât preferințele sunt ale fiecăruia. Acum, pentru unii se potrivesc fondurile de obligațiuni, pentru unii nu se potrivesc. Unii au un apetit mai mare la risc, unii au un apetit mai mare la instrumentul cu venit fix, chiar din titlul instrumentului vine cu venit fix, deci venitul e fix, cam ăla e, pe când la acțiuni mai avem și riscul de volatilitate, mai avem și durată un pic mai mare. Deci asta e poza astăzi, în care, da, investitorii în fondurile de acțiuni, cred că sunt, acum vreo 3 ani erau vreo 17.000 și acum peste 100.000. Deci procentual au crescut cu 500%, dar procentul e așa de mare pentru că am pornit de la o bază foarte mică. Dar în continuare, investitorii în instrumentele cu venit fix sunt, cum spuneam, aproape peste 400.000. Ceea ce e o realitate, așa au dorit investitorii, este alegerea fiecăruia să contribuie să investească în fondul care îi se potrivește.